Dragoși. I-am scos-o, nu mai acum. Hai să cercăm totul, să-i dăm o porvenire, să face pe mâna. Nu de acolo te ia. Că eu fac gaura acolo. Bă, cum te-ai acolo? Așa, deci să rămână așa, ca să nu alunece. Deci nu ne trebuie să... Eu te iau puțin, coboară puțin. Mai dați o haină mai groasă să nu... Nu, eventual. Scoate mâna din apă. Scoate mâna din apă. Dacă ai ceva. Ce-ți dau, bă? Hai că sunt băiat mare ca pe nu mai fac. Iaion, tu mai gândit dacă să nu te ducă cu aia. Personal, ține pe... Nu, personal! Aolea, telefonul... Mai trage puțin și poate să faci cu poarta. Că le ia cu poarta. Comandante! Hai, bagă! Poți să mai iau o dată. Hai să luăm de aici, de aici. Ia stai pe o ia piciorul. Pe sub, Jones, pe sub! Pe sub, aia. Ce s-a întâmplat mâini copilul sus? Stai puțin, stai. Aveți oxigen? Nu, înaintea lui să fie în fața lui. Nu. Bagă întâi oxigen cu tubul ca să nu-i... Faceți Copilul sus, mă! Ia o... Vezi cum asta că se reglează? Da. Ai emoții. Frică în tine? Da. Strânge-o. Ce-ai de făcut acolo? Ți s-a zis Nu e bine, nu e bine. Da, să-l iau resursuri acolo să le dai. Așa ca să faci... E strânsă asta pe cap? Baște după mânuță, după cap aici și baște după mânuță pe aici și o strânge în jurul pieptului aici, da? Asta faci. Dăm la pentru mai altă. Uite așa, da? Și pe după, pe sub umeri și pe sub, așa. Și după aia o strânge. Să mai deschide. Da? Bine. Așa, verificați-l! Bă, Cristi, îl verifici la intrare! Să treacă de șoldă! Lasă-l, mărule, Cristi, verifică-i cordița la mine! Alo! Ține de copil prima dată să verificăm. Radule! Hai să încercăm să fim! În același timp! Ușor, vorbești și unul, ușor! Dar vorbiți unul, nu vorbiți 10! Nu mai faceți auziți! Dă-i drumul! Hai! Ține picioarele! Hai! Nu mai vorbiți toți, că dacă vorbiți toți nu mai aude nimic copilul! Țineți drept că dăm la toate trei odată! Ușor! E bine! Ușor! Ce șorțor? Ce unul copilul mic? Ia-l pe mic! Lasă-l aici! Hai să-l dezlegăm că l-ar lăsa. Ușoare, ușor, nu speria. Copilul la doctor, acolo! Ușor! Du copilul la ambulanță. Aici! Mai bine de mult.
Unde ne băgăm? Hai să facem să vedem apa aia. Nu lăsați copilul să pătimească. Bravo, tată. E băiatul noastră? Nu e tată. Dar o să fie copilul nostru. Al Segel. Lasă-o la mine, lasă-o la mine. Ești erou aici? Da, Gata, Cum a fost? bine. ia și dă Ți-a interviu. fost frică? Nu. Ia zine, cum? Povestește. Am intrat acolo, am dat de 2 ori din picioară să mă scoate și l-am apucat de mâini. Și l-am scos. Și ți-era frică că poate scapi? Nu mi-a fost frică, că l-am apucat bine. Dar ți-a fost puțin frică atunci când ai intrat? Prima oară acum da, dar după aia nu mi-a mai fost frică. Era departe? Da. Foagă, nu, pește. Nu a fost. Era speriat copilul. Da.